Cum te descrie? Mă numesc Dumitru. Sunt o persoană energică care și are scopul bine determinat în viață. Care ar fi aceste scopuri? Cu siguranță fiecare din noi și-ar dori o viață de succes, o carieră stabilă și familie împlinită. Care este hobby-ul tău preferat? Una dintre cele mai preferate hobby-uri, cânta la fluier. De cât timp înveți să cânti la fluier? Cam de 9 ani. Cine te-a îndrumat să practici acest instrument muzical? Pilonii de bază care m-au îndrumat să leg acest tip de instrument muzical sunt părinții. Care au fost succesele tale în acest domeniu? Fiind în ansamblu voinicei, am o mulțime de premii și laude despre succes. ...90-94 lucrat Parlamentul Independenței, adică cum l-am numit noi atunci. Parlamentul Independenței, știți că a hotărât, a fost hotărâri foarte mari și puternice. Asta a fost primită declarația de suveranitate a Republicii Moldova, declarația de independență a Republicii Moldova și mai multe legi pentru care a dus la formarea statului Republica Moldova. Care este acum lucrul dumneavoastră de bază? Lucrul meu de bază este vicepreședintele Asociației Parlamentul 90. Și ce v-a determinat să alegeți această meserie? Asta nu este meseria, asta este lucru politic. Este... Fiindcă noi am hotărât soarta Republicii noastre, am format acest stat și am format Asociația Parlamentul 90, care după asta lucrăm și ajutăm guvernului, Parlamentului, unde le dăm sfaturi, unde le ajutăm pentru adoptarea și pregătirea legilor Republicii Moldova. Care ar fi un sfat pentru tinerii din Durlești, din Republica Moldova? Un sfat, da? Da, un sfat cum? Vă spun. Vă spun. În primul rând, eu aș dori foarte, foarte, foarte mult ca orice tânără, copilaș, de la mic până la mare, să-și iubească țara, patria. Dacă iubește patria, el se gândește la viitorul acestei țări, la viitor. Nu vreau să spun mult și tot, pentru că foarte mult acum la noi se duc numai de atâta ca să primească studii superioare. N-are însemnare cu bani, fără bani, nu mai să-l primește. Și să primească locuri bine plătite ca să poată să odihnească. Asta în primul rând. Și al doilea rând, să fiți foarte activi în formarea statului. În formarea statului. În ajutorul administrării locale. Vedeți, se întâmplă așa, că cineva se luptă, roagă, veniți, faceți toate astea. Și tinerii nu vor să iasă tinerii la votare. Noi avem ieșirea la votare a tinerilor de la 24 până la 35% de mai. Asta este foarte rău. Pentru că noi astăzi, mâine plecăm. Dar am făcut pentru cine? Pentru noi. Voi faceți pentru viitor.